Salut la toți, sunt Dragoș și azi vă arată 5 hack-uri cu foaie metalică. Dacă nu aveți o lingură, puteți să o confecționați dintr-o așa o bucată de foaie metalică. Tot ce va trebui este să o îndoiați în două. Aici să o dați în 3. Și să o confecționați după bunul plac. Cam așa e și lingura. Este una confortabilă, nu este grea. Poți să mănânci din ea dacă nu ai. Și asta. Dacă nu ai cu ce spăla vesela, ți-aș recomanda să faci un bulgăre tot din aceeași foaie metalică. Trebuie să faci un bulgăre după dimensiunea care o dorești, mai mare, mai mic, și ca să-ți iați ceva de genul ăsta. Și apoi poți să speli vesela, se ia foarte bine, chiar și rugina de pe fier. Cel de-al treilea hack este, dacă nu îți place să speli vesela, ți-aș recomanda să folosești tot foaia metalică. Din fericire, ea se plasează pe foaie și mănânci și după ce ai terminat, iei faligaua și ai aruncat-o. Dacă foarfecele dumneavoastră nu taie, v-am recomandat să confecționați ceva de genul ăsta, să plasați mai multe sloiuri foaie metalică, așa, și să începeți să tăiați să o tăiați așa, mărunțel. Din fericire, foarfecele va tăia cu mult mai bine. De acum taie mai bine. Următorul hack este pentru telefon. Dacă nu ai un pix pentru telefon, poți să o confecționezi din foaie metalică. Vei avea nevoie de o bucată de foaie metalică și să pui pixul, e de dorit să fie cu radieră, pixul, și să rotești în jurul lui. Din fericire, acest pix lucrează. În videoul următor vă arăta că acum telefonul este deconectat sau descărcat, dar pot să vă arăt pe mini tabletă. Uite. Și merge. Cam atât și cu acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un subscribe la canal, să distrugeți butonul de share pe rețelele de socializare. Puteți să mă adăugați pe rețelele de socializare în prieteni. Cu voi a fost Dragoș. Ne vedem data viitoare. Tot cele bune.